Bună ziua și bine ați venit să reveniți pe canalul meu de YouTube. Facem astăzi un nou video în care am început prin a vă prezenta iepurașii de uriaș german. Avem aici și mămica care s-a mai îmblânzit. Au ieșit la mâncare deja. Mănânc acolo grăunțe. I-am pus fân mult. Mănâncă și fân. O să vreau să vă arăt noile mele achiziții. Dar am zis că întâi trebuie neapărat să-i vedeți pe ei. Ia uitați, pe apă. Cât e de mic. Să mergem să-i... Ia, și asta. Mergem să-i vedem și pe ceilalți. Aceștia sunt. Uitați de aia cum se spală. Aceasta este femeia aceasta albă. Am proreclit-o albinuța. Iar acesta este masculul. Sunt o pereche de berbec, de iepuri berbec genoan pitic. Acum nu se vede deoarece am blițul, dar ea are ochii albaștri. I-am pus aici în cușca. Aici, în locul ei, am avut femela de uriaș german corcită a mea, care am zis că o să o sacrific, am sacrificat-o. Iar acum aici a rămas ursulețul. Cei doi, albinuța cu marțipan. Iar aici am femela de berbec galben. Iar aici am masculul meu de berbec. Da. Trecem mai departe. Aici am secuiasca și cu două femele de californian pe care m-am gândit să le opresc pentru mine, dar încă nu sunt sigură. Mai am acolo încă o femeie, dar și aceea îmi place. Nu știu pe care o să le aleg. Nu știu pe care o să aleg, că doar una o să o țin și o țin pe cea cu urechea, este suficient pentru mine. Aceasta, una pe care o țin, o să o fie și tatuată. Poate să le țin asta și poate le țin pe amândouă, încă nu știu sigur. Papa. I-am separat, după cum vedeți. I-am pus pe ei aici. Iar aici sunt cei patru, doi masculi și două femele. Unul dintre ei este cel cu urechea ăsta. Acela o să-l țin eu iarăși. Și femela este și aceasta micuță. Așa. Aici sunt femelele mele de berbec. Li s-au clarificat tatuajele. Aici am femeia de californian pe care încă nu a stat la montă. O să mai încerc și astăzi, ne-am mai încercat de câteva zile. A stat un pic să-și revină, i-am tot dat țelină. O să vă mai arăt încă o dată femelele care trebuie să... Femela de grifier vreau să vă arăt. Uitați-o cât de mare e și de frumoasă. Mai are undeva la 3 săptămâni. Cam 2 săptămâni jumătate și ar trebui să fete. Cam atât a fost și cu acest vlog. S-a mai îmblânzit puțin. Dar încă nu de tot. Cam atât cu acest vlog. Până data viitoare vă doresc uricheați frumoși și sănătoși. Numai bine!